Hola! Oh, spaniolă, hola, da? Hola! Bună, copii, bună, bună, bună! Bella, ce personaj crezi tu că sunt astăzi? Blanche-Neige, nu sunt Blanche-Neige, sunt cenușăreasa. Da, sunt cenușăreasa. Astăzi, copii, vom asculta povestea cenușăreasa modernă, da? Cum este despre o fetiță pe care o chema Ela din zilele noastre, dar are aproape aceeași poveste identică ca și cea a cenușăreasei pe care o știm noi, numai că e un pic diferită. Vom vedea. Sunteți gata? Tu nu mai cânti un cântecel ceva? Nu ne-ai mai cântat de mult. Oac, oac, dirida ne-ai cântat. În pădurea cu alune ne-ai cântat. Știi vreun cântecel despre toamnă? Sau despre iarnă? Sau despre vară? Sau știi vreun cântecel? Bine, te mai gândești. Eu știu că tu știai un cântecel despre ninsoare, despre zăpadă. Mai știi? Da! Hai, măcar un fragment mic, da? Te uiți acolo și... Ninge dezvățat și tantru pe alea cu castani, ninge farcă-i Eminescu, sănătate la mulți ani. Bravo, Bella, bravo, bravo, bravo. Uite, înainte de a asculta povestea noastră cenușăreasa modernă, uite, am aici o carte. Luba Sârbu, Oare luna are casă? Și am găsit o poezie atât de frumoasă despre bunica. Da? Hai să citim povestea despre bunica. Știe multe să ne învețe, prin pilde sau povețe. Blândă și prietenoasă e bunica mea frumoasă. Deși cu cât cresc mai mare, tot mai mică ea îmi pare. O iubesc și tot mai mult, vreau ca glasul să-i ascult. Ce frumos! Pentru bunicuțe și bunei și pentru părinți. Să înceapă povestea. Hai să numărăm în altă limbă. Vrei să numărăm de la 1 la 10 în altă limbă? Vrei în română? Hai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Să înceapă povestea noastră. A fost odată, într-o țară, o fetiță pe care o chema Ela. Această fetiță avea aproape aceeași poveste asemănătoare ca și cenușăreasa. Mămica ei murise la o vârstă foarte fragedă, iar tatăl ei s-a recăsătorit cu o doamnă care avea 2 fete. Da, 2 fete, exact ca și la cenușăreasa. Aceste fete stăteau toată ziua pe Instagram, pe Facebook, pe TikTok, în loc să citească. Pe când Ela noastră, pe care o numeau și ele cenușăreasa, citea toată ziua, îi plăcea lectura. Și ție îți plac. Și ție îți plac cărțile și ție îți place să citești. Pe lângă faptul că mama ei vitregă o punea să facă toată treaba din casă, îi mai spunea să facă și mâncare, să spele, să facă curat, o mai punea să se ducă și la cumpărături, mai pe scurt făcea absolut tot. În schimb, seara, când avea măcar jumătate de oră înainte să se culce, Ela lua totdeauna o carte și citea. Într-o zi, i-a venit ei ideea să facă cărți audio, da? Ea singură se ducea la bibliotecă, lua cărți, venea acasă, le înregistra și altfel îi încuraja și pe ceilalți să asculte povești, cărți și să citească, da? Printre puținele dăți, când avea și ea un pic de timp liber, într-o zi era într-un parc. Și în acest parc, ea a văzut mai mulți copii, s-a așezat în iarbă, a luat o carte de povești, așa cum făceam și noi de la pe vremuri și acum, și a început să le citească la copiii care erau în parc.
era și un băiat acolo. Un băiat frumos, înalt, voinic, așa numai cum în povești avem și nu numai. S-a apropiat și era absolut cucerit de glasul frumos al Elei și de cât de frumos putea să citească și cât de frumos le vorbea copiilor, că s-a îndrăgostit pe dată. El însă, cum a terminat de citit, și-a luat rămas bun de la copii și a fugit. Serge îl chema pe acest băiat frumos, care era de fapt un prinț, vom vedea în curând. S-a uitat în dreapta, s-a uitat în stânga și zic, păi unde a fugit fata cu poveștile, fata care citea atât de frumos și glasul ei îmi este atât de cunoscut. Și el asculta cărți audio și cunoștea glasul Elei pentru că a ascultat foarte multe cărți citite chiar de ea. Peste o săptămână, tot într-o duminică, când avea Ela un pic de timp liber, iarăși a venit în parc și le citea copiilor povești. El s-a apropiat și de data asta n-a mai așteptat ca ea să termine povestea și să fugă și în timp ce copiii aplaudau, da, la sfârșit de poveste, el s-a apropiat și a întrebat-o cum o cheamă. Ea, în schimb, s-a rușinat, s-a jenat și nu mai știa nici cum o cheamă. Și ei a plăcut băiatul, i-a plăcut foarte mult și a zis numai un pic. S-a ascuns după un copac, acolo stătea așa un copac și era rușine. Se mă uita așa din când în când, se uita un pic dacă băiatul mai e acolo, băiatul aștepta. A prins ea curaj, a venit și s-a prezentat. Mă numesc Ela. Și el a zis, eu sunt prinț, sunt Serge. Nu voia să zică că este prinț, da? Era cât pe ce să se scape. Și zice, vocea ta mi este cunoscută. În timp ce el spunea că parcă a mai auzit vocea cenușăresii noastre, vocea Elei, mama ei vitregă, tocmai striga, Ela, vino încoace, vino că deja întârziem. A fugit ea repede și nici de data asta n-a avut el timp să vorbească cum își dorea cu Ela. Duminica viitoare, ea n-a venit în parc. Peste o duminică, ea n-a venit în parc. Așa a trecut, copiii au trecut 3 luni de zile, că acest prinț Serge tot căuta pe Ela, pe cenușăreasa noastră în parc, dar nu o găsea. Atunci ce a făcut el? S-a dus din casă în casă, din vorbă în vorbă și a întrebat unde locuiește Ela și a venit la casa lor. Toc, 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 a bătut la ușă și a intrat și bineînțeles că fetele au venit repede și dar pe cine cauți, pe cine vrei, dar ce frumos e, nu știu ce, ta. Între timp, fetele s-au mai schimbat un pic, vreau să vă zic. Au început și ele să citească un pic mai mult, pentru că au văzut, ce tot citește Bela, Ela, atâta și atâta, uite, Bela. Și au început și ele să citească și când l-au văzut pe prinț, au rămas cu gura căscată. Ce caută un prinț atât de frumos la ușa lor? El i-a spus că o caută pe Ela și tocmai Ela venea cu rufle de la spălat. L-a văzut, iarăși s-a rușinat, a vrut să se ascundă, dar tocmai venea și mama vitregă care a zis, Ela, te caută cineva, e frumos să vii să răspunzi. A venit, au mai vorbit, ei cât au mai vorbit, fetele stăteau cu paharul la ușă să vadă ce se mai întâmplă. Și până la urmă au făcut ei cunoștință și s-au împrietenit și prințul trebuia să le zic odată și odată că este un prinț, că regatul lui este chiar regatul vecin și că își dorește foarte mult să meargă la cercul de lectură împreună cu Ela. Nu vă mai povestesc prin câte a trebuit să treacă ca să ceară voie mamei vitrege și fetele vitrege să zică și ele, da, bine, cu condiția că mergem și noi și astfel, până la urmă,
în duminica viitoare s-au dus la un cerc adevărat de lectură, un cerc cu foarte multe cărți, cu foarte mulți autori și scriitori și acolo până și fetele vitrege au prins și mai mult gust de lectură și să știți că cu timpul copii cărțile le-au schimbat, le-au făcut fete mai bune și mai înțelepte și mai atente și s-a schimbat comportamentul lor și erau chiar mai bine și față de Ela și față de toată lumea. Ei, și iată așa au trecut câteva luni, a trecut chiar un an și au mai trecut încă vreo 3 primăveri. După 3 ani de zile, Serge a venit la mama vitregă a acestei cenușărese moderne, la Ela, și a cerut-o de soție. Ea a fost de acord și împreună chiar au scris cărți, au făcut lucruri minunate pentru copii și pentru oameni, au înregistrat chiar și cărți audio, pentru că acum sunt foarte mulți care și ascultă, și au fost o familie absolut minunată și au avut 2 copii frumoși, gemeni, fată și băiat gemeni, și trăiesc și în ziua de astăzi și sunt foarte fericiți, Ela și Serge, iar fetele cele vitrege, v-am zis, au devenit și ele bune și înțelepte, punând preț pe lectură. Aceasta este bela povestea noastră. Eu mă bucur foarte mult că și tu citești și tu ești foarte înțeleaptă și este foarte important ca și voi copii să citiți. Mai lăsați telefoanele și toate ce se întâmplă, cu excepția poveștii noastre, da? Povestea noastră trebuie să fie o excepție, pentru că este o emisiune educativă pentru voi copii, așa că e singura excepție la care trebuie să vă lase părinții. Vă pupăm, vă dorim o zi absolut minunată și ne vedem săptămâna viitoare. Pa, pa!